Bună ziua și bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi am revenit cu etalarea dragostei pentru săptămâna 3-9 mai pentru zodia Scorpion. Să vedem scorpionii care au ieșit din prima aici. Ce vă rezervă dragostea în această săptămână? Până voi extrage toate cărțile, vreau să vă mulțumesc tuturor și să vă spun că concursul va continua și în această săptămână, iar întrebarea este: ce subiecte ați dori să atingem pe viitor? Dacă doriți să participați la concurs, tot ce trebuie să faceți este să dați un like, un comment și să vă abonați canalului meu. Vă simt foarte agitați, așa mi-au căzut cărțile de mână, ceea ce înseamnă agitație foarte multă și faptul că poate unii dintre dumneavoastră așteptați unele mesaje, unele vești la anumite persoane din viața dumneavoastră. Vom vedea. Și steaua, speranța, a vrut să iasă, ceea ce înseamnă că da, într-adevăr, va trebui să primiți niște informații, poate unii dintre dumneavoastră. Chiar voi începe cu steaua, să vă explic un pic. Stați un pic să dau să se vadă foarte bine. Unii dintre dumneavoastră sperați foarte mult la o împăcare. Poate asta vă agită, asta așteptați, o împăcare și o îmbunătățire într-o anumită relație, să aveți noroc, să aveți înțelegere, dar predomină împăcarea aici la dumneavoastră. Cred că mulți vă doriți să știți dacă vă împăcați cu o anumită persoană cu care aveți de-a face, cu care ați avut o relație și așa mai departe. Ce pot să vă spun aici vis-a-vis de aceste lucruri? Ei bine, universul este mereu lângă dumneavoastră, și prin vremuri bune, dar și prin vremuri rele. Ceea ce înseamnă că tot ce trebuie să faceți este doar să aveți încredere că lucrurile se vor așeza exact așa cum vă doriți. Asta este un lucru important. Dacă vă doriți neapărat această împăcare, aici tind să cred că vorbim de persoane în relații de trio, pentru că văd relații complicate, ceea ce într-adevăr complică un pic lucrurile, pentru că aici sunt situații neclare, incerte, nesigure, multe emoții intense, dar și foarte multă suferință în același timp. Pe lângă aceste lucruri, va trebui să faceți un compromis. Va trebui să găsiți o cale de mijloc pentru a vă înțelege. Sunt șanse mari ca anumite relații în anumite relații să existe împăcare, pentru că avem trei cărți care înseamnă același lucru, dar și două arcane majore, ceea ce este un lucru important. Împăcarea va exista cu siguranță în această săptămână la unii dintre dumneavoastră. Văd că aveți de-a face cu persoane în zodia Scorpion, ca și dumneavoastră, în zodia Leu, Berbec, Rac, Gemeni, Balanță, Vărsător și Săgetător. Dar pe lângă acestea puteți avea de-a face cu persoane care au părul șaten, deschis sau mediu, ochi albaștri, deschiși sau căprui, ten deschis sau mediu, unii dintre dumneavoastră. Alții dintre dumneavoastră puteți avea de-a face cu persoane cu păr șaten închis sau negru, ochi căprui și ten măsliniu. Dar mai putem vorbi de o categorie de caracteristici fizice la unele persoane și acestea sunt păr blond sau roșcat, ochi închiși sau deschiși, cel mai adesea sunt albaștri, ten deschis sau cu pistrui. Cam acestea sunt persoanele cu care interacționați sau veți interacționa de acum încolo, pentru că aici vorbim și de situații care încă nu s-au întâmplat, persoane care încă nu au apărut în viața dumneavoastră, dar urmează. Unii dintre dumneavoastră va trebui să acceptați un final de relație, pentru că aici văd un final definitiv de relație și nu prea vreți să vă detașați de acea întâmplare. În momentul în care veți conștientiza și veți accepta faptul că, într-adevăr, nu mai există nicio șansă să se întâmple ceva bun și veți accepta că această relație a ajuns la sfârșit, veți putea merge pe o nouă cale, pe un nou drum, să faceți o schimbare în viața dumneavoastră, să fiți un pic mai siguri și să plecați în căutarea unei noi iubiri. Dacă veți face aceste lucruri, veți găsi acea iubire. Veți găsi o persoană fix pe sufletul dumneavoastră, o persoană suflet pereche, aș putea spune, care să vă aducă foarte multă iubire.
veți comunica foarte bine cu acea persoană, o să vă înțelegeți foarte bine și sentimentele vor fi din ambele părți și vor fi foarte puternice. Puteți clădi foarte multe lucruri împreună pe viitor, atâta timp cât avem și soarele care vă încurajează în această iubire. Pe de altă parte, văd mici certuri în unele situații, neînțelegeri, dar și mici reușite. Aici conflictele apar din cauza că unul dintre parteneri nu se implică suficient într-o poveste de dragoste. Aici fie dumneavoastră sunteți acea persoană, fie o anumită persoană cu care interacționați. Poate să fie în zodia berbec sau rac, scorpion, pești. Lucrurile se pot rezolva și se puteți ajunge la o înțelegere, pentru că văd discuții foarte constructive, discuții foarte practice pe care le veți avea și vă ajută să lămuriți toată situația și toate nemulțumirile pe care le aveți. Ceea ce este un lucru foarte frumos. Aici puteți apela și la, poate, ajutor din partea unor persoane cu experiență. Pot fi membri ai familiei sau chiar să apelați la anumiți specialiști în domeniu ca să vă echilibrați un pic relația sentimentală. În unele cazuri poate aveți de-a face cu persoane destul de autoritare, de dominante în viața dumneavoastră. Vă domină cu totul aceste persoane și automat aveți tendința să vă retrageți un pic, să nu vă implicați. Sau poate acea persoană vă domină, dar în același timp nu prea vedeți implicare, parcă ar fi altceva aici, parcă s-ar lupta cu dumneavoastră în loc să se iubească cu dumneavoastră. Important este că este și energie bună, dar și sentimente foarte plăcute și rezolvări foarte bune pe viitor. Pe de altă parte, dacă aveți de face cu persoane în zodia Gemeni, Balanță, Vărsător, Pești, Săgetător, ei bine, văd că sunteți puși la îndoială. Văd o îndoială în sufletul dumneavoastră, o neîncredere, incertitudine, incapacitatea de a lua o decizie momentan. Revin la relațiile de trio care predomină. Aici lucrurile sunt un pic mai complicate decât ați crezut, dar se pot simplifica. Trebuie să vă gândiți în primul rând să dați importanță acelei relații în care dumneavoastră vă simțiți complet sau completă. Pentru că, pe de o parte, văd relații bazate pe inteligență, probabil pe comunicare foarte bună și parcă sunteți pe aceeași undă, adică aveți cu cine vorbi, dar pe de altă parte, cu cealaltă persoană simțiți foarte multă iubire. Simțiți foarte multă speranță, încredere și faptul că este o persoană care are răbdare și nu vă grăbește, nu vă agită. De aceea decizia este foarte complicată. De aceea sunteți atât de agitați și ați vrea să vă retrageți, dar nu știu de unde vreți dumneavoastră să vă retrageți, pentru că lucrurile nu sunt foarte plăcute aici. În unele situații văd că lucrurile se schimbă adesea, de asta se complică. Pe de altă parte, e posibil ca unii dintre dumneavoastră să așteptați niște vești sau vă doriți foarte mult să comunicați cu o anumită persoană sau vă doriți foarte mult să știți ce simte acea persoană sau când va urma să vă caute și așa mai departe. E bine, aici văd un pic de nepăsare și mai durează până veți avea vreo veste de la o anumită persoană. Deci cel puțin în această săptămână lucrurile vor fi la fel de neclare cum au fost și până acum. Nu știu, ca și cum ați fi între ciocan și nicoval aici, unii dintre dumneavoastră. Și pe lângă aceste lucruri, ca și cum, nu ați avea nicio idee cum să ieșiți din această îndoială, din această nesiguranță pe care o aveți. Pe de altă parte, în alte cazuri văd foarte multă reușită din punct de vedere sentimental, foarte mult succes, bucurii, o evoluție foarte plăcută, văd și atmosferă încântătoare. Puteți avea parte și de întâlniri în această săptămână, dar și de vizite. Poate pe unii dintre dumneavoastră vă vor lua prin surprindere aceste vizite, dar pe alții dintre dumneavoastră nu, ci o să vă surprindă cumva, dar într-un mod foarte plăcut. Mai aveți răbdare în situațiile în care lucrurile nu sunt concrete. Bun, eu cam atât am avut să vă spun. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și astăzi.
Dacă vă place ceea ce fac și vă face plăcere, să lăsați un like, un comment și să vă abonați canalului meu, să știți că apreciez aceste lucruri foarte mult. Iar pentru aceia dintre dumneavoastră care doriți o etalare personalizată, puteți să-mi lăsați un mesaj pe WhatsApp la numărul 0726-981-520. Eu vă doresc o săptămână ușoară și să aveți parte de cât mai multe bucurii și clarificări. La revedere!